Bună seara! Astăzi, eu împreună cu echipa mea Seriosu, încerc să aduc în discuție o nouă temă în România. Motive pentru care chiar nu merită să părăsești țara noastră mică România. Ce mă? Ce faci? Ești prost? Noi ne-am înțeles să plecăm. Primiți! Pentru că doar în România sunt mai multe jeepuri decât milionari și mai mulți milionari decât firme. Pentru că și noi avem Silicon Valley, dar nu între două dealuri din California, ci între două țâțe din Roma. Pentru că de aici poți să pleci repede. Nu te ține nimeni. Pentru că doar în România e la modă să ai asistente sexy. Dacă știi cum zic. Pentru că doar aici există nume ca Simona Senzual și culmea, nu e cât să porni. Pentru că aici toată lumea face ce are cu tine, manele din mașină, soția mea acasă. Pentru că aici marinarul a ajuns președinte. Îți dai seama ce poți să faci dacă ești pompier? Doar în România, zăpada e considerată sfântă doar pentru că e căzută din cer. Odată așezată pe șosea, nu atinge nimeni o lună de zile. Doar în România, zăpada și bătaia sunt rupte din rai. Pentru că avem cea mai bună șaurma, chiar dacă turcii sunt minoritari. Pentru că doar în România poți să-ți bagi bif, mă, e unguri, moldoveni, olteni și să fie considerate hai să în același timp. Pentru că doar aici se iau pauze înainte de a începe munca. Pentru că aici sunt cei mai zgârțiți oameni. Le este greu să dea și bună ziua. Pentru că doar în România parfumul se cumpără după nume și nu după miros. Pentru că atunci când se vor termina rocurile în iad, cei morți vor fi trimiși în România. Bun venit în România, nu mai ține șmecheria. Pentru că doar aici poți să devii șofer profesionist la slalom printr-o stacă, gropi, câini morți, oameni beți. Pentru cine îmi bar nevasta, pentru cine îmi bar copii, tu ești negru și urât, mașini cu așa. Ai lipsit, tu ai venit la sfârșit, tu ai venit la sfârșit, da.